Acum este o bucurie de nedescris. În timpul meciului am trecut de la extaz la agonie și invers. Ne bucurăm extraordinar de mult pentru că nimeni din echipa asta n-a mai câștigat o cupă europeană și pentru fiecare e o bucurie imensă. Pe 26 martie 1984, la Suceava se năștea Florin Ciubotariu. De mic, un copil plin de energie, Florin iubea mingea, stând toată ziua afară. Prima pasiune a fost fotbalul, iar mai apoi a fost observat de un vecin de cartier. Gabriel Senciuc avea să lanseze pe Florin în handbal, iar de aici totul e istorie. Acest documentar are ca scop prezentarea întregii cariere a lui Ciubotariu Florin, numit de noi liderul, care astăzi a decis să părăsească lumea jocurilor de handbal și să-și aleagă alt drum. Am fost selectat la vârsta de 11 ani de domnul profesor Gabriel Senciuc, urmei că noi eram și vecini pe aceeași stradă în cartier. Eu îl știam pe dumnealui, practic această meserie. El având la grupele lui alți prieteni de-ai mei, dar cu vârste de vârstă mai mari ca față de mine. Îi vedeam plecând în deplasare, îmi plăcea acest lucru când îi vedeam echipați într-un echipament sportiv și numai că eu atunci îmi gândeam mult spre fotbal, pentru că am toată ziua fotbal. Deci aveai un hobby... Da. Mi-a plăcut. Aveai o pasiune pentru sport dinainte? Da. Și încă îmi place. Urmăresc foarte mult acest fenomen. Și dumnealui a fost la școala unde învățam eu, la școala primară, liceul pedagogic, și a venit în timpul orilor de clasă și ne-a transmis că cine dorește să vină la handbal este așteptat după ore pe terenul de sport din incinta școlii. Bineînțeles, abia am așteptat să termine ora ca să pot pleca. Cred că antrenamentele au decurs timp de o săptămână, în fiecare zi după programul orilor și selecția propriu-zisă a fost făcută la liceul cu program sportiv, unde a trebuit să ne prezentăm după o perioadă de aproximativ maxim o lună de zile. Acolo ne-am întâlnit foarte mulți copii. Îți mai amintești cine era? Cu cine te-ai întâlnit la prima întâlnire? Pe foarte mulți. Noi eram o gașcă, ca să zic așa, din cartier. Foarte mulți de la școala unde am învățat. Iar acolo ne-am întâlnit cu alți copii care au fost selecționați de la alte școli. Și eram undeva la 45, 60, cam pe acolo eram în acel moment. De la o săptămână la alta, fiind și vacanța de vară, se cam tria. Rămâneau doar cei care aveau timp și care aveau înclinație spre acest sport. Mi-am propus să rămân. M-a atras foarte mult acest sport, deși îl practicam foarte puțin la acea vârstă. Era practic pentru prima oară când îl făceam serios și într-un cadru organizat. Tot în acea vară m-am înscris la liceul cu program sportiv și am plecat în cantonament la munte, la Gura Comorului, la baza Bucșoaia, acei copii care am fost selectați. Și de atunci n-am mai plecat, am rămas în acest fenomen. De atunci toată e istorie. Și de atunci lucrurile s-au succedat, după cum știți și dumneavoastră. Bun, înainte să trecem mai departe, hai să aduți aminte cum erai tu în copilărie, nu știu, înainte de handbal. Cum era micul Florin? Majoritatea timpului îl petreceam afară, neavând foarte multe opțiuni, cum au copiii din ziua de azi. Așa că era de ajuns cine se trezea primul din gașca noastră, venea pe la ușă sau ne stricam pe la geamuri
imediat după ce luam micul dejun, dacă mai apucam să-l mai luăm, afară și făceam tot felul de jocuri, expediții, stăteam lângă o pădure și umblam foarte mult. Ne plăcea să călătorim, ca să spun așa, în area în care locuiam și, bineînțeles, totul se termina cu o minge. Deci cumva de obicei cea de fotbal. Atunci jucam tenis în fața blocului fotbal sau mergeam pe terenul de iarbă, de lângă pădure, unde era o activitate fizică continuă. Deci să că viața asta foarte activă pe care în momentul ăsta se trage cumva din copilărie. Absolut, absolut. Și da, așa cum am zis, nici nu existau așa multe opțiuni. Acum, la televizor, prea puține sau deloc. Așa că, bine, nouă ne-a prins foarte bine stilul ăsta de viață. Pe când Florin avea 11 ani, a început antrenamentele la LPS Suceava, perioada junioratului fiind una foarte fastă pentru el. Ciubo reușea să îmbine foarte bine activitatea sportivă și școala, făcând față celor două antrenamente zilnice la care era supus. Cât de mult crezi că a contat în viața ta alegerea de a face handbal? Crezi că ai fi reușit în viață la fel de multe precum ai reușit în handbal dacă nu mergeai pe drumul ăsta? Da, mi-am pus această întrebare la un moment dat. Mă gândeam că dacă urmam, nu știu, traseul jucătorului de fotbal, cred eu că aș fi avut succes și acolo. Deci tot așa cred eu, alți prieteni spun că nu. Deci tot sportul da, că era absolut vocația ta. Și la altceva, sincer, nu m-am gândit. Tatăl meu vrea să mă dea la liceul militar. La Câmpul Lung, să am o carieră acolo. Dar eram prea mic, având pe cineva în familie, chiar nașul meu de botez, probabil în discuțiile lor, eram deja acontat pentru a merge la școala de ofițeri, dar sorții au ales altceva. Și bănuiesc că ești fericit cu drumul pe care ți l-ai ales. Absolut. Nu am regrete nici nu în sport. Nici nu ai timp să ai regrete, cum fac parte din viața noastră, succesele și nereușitele, dar sunt bucuros și mândru de ce am realizat. Dar poți să-ți imaginezi în momentul ăsta o viață fără handbal? Am avut această perioadă din urmă de ceva timp și am realizat cât de important, dar cred că și omul de rând, cel care nu face sport de performanță, a realizat cât de greu e să stai numai în casă, să nu faci mișcare, să nu ești la o plimbare, așa cum a fost nevoie să sportăm cu toții, dar spre binele nostru până la urmă. Nu, n-aș putea să stau să fac altceva fără să fac sport, mai ales deja când sunt la finalul carierei și simt că acest lucru îmi va lipsi, obișnuit zi de zi să îmi fac geanta, să merg la antrenament, să mă pregătesc, să mă implic și să simt acele lucruri pe care le-am făcut toată viața. Acum mă bucur totuși că voi rămâne în fenomen și acest lucru îl voi simți mai ușor, chiar dacă nu voi mai practica. Bun, acum cred că e momentul să facem anunțul. Cred că tu ar trebui să faci anunțul ăsta, faptul că este ultima ta zi în handbal ca jucător. Da, am avut în această perioadă mai mult timp la dispoziție decât credeam și am luat această decizie. Cred eu că e un moment bun să mă retrag. Am venit cu gândul de a face performanță la Botoșani. Până acum rezultatele au confirmat și ne-au ajutat. Ne-am implicat foarte mult în această perioadă în care am venit ca jucător profesionist. Am avut o colaborare foarte bună cu colegii mei, cu președintele Cătălin Stoleru. Toți am venit să muncim cu două mâini, nu numai cu una. Și acest lucru s-a văzut.
și suntem mândri de ce am realizat până acum, dar încă mai e treabă. Bun, hai să vorbim totuși despre tine, că până la urmă despre asta este documentarul ăsta. Hai să ne gândim cum ai făcut pasul de la junior la senior, sau dacă îți mai aduce aminte, nu știu, din perioada de juniorat, cantonamente, turnee, ceva întâmplări care merită spuse într-un clip despre tine. Cel mai important moment pentru mine în perioada junioratului a fost cel de la junior 3. Deci undeva la 10-11 ani a fost momentul oportun și acel moment în care mi-am dat seama că totuși pot avea succes în acest sport. Am făcut parte dintr-o generație foarte bună, generația născută în 84. Așa s-a nimerit să ne găsim acei jucători să fim împreună și să formăm un nucleu puternic, o echipă puternică, chiar dacă era de junior, dar de mare perspectivă. Am făcut parte din prima generație care a câștigat medalia de aur în campionatul național pentru Suceava. Deci am fost deschizător de drumuri. Pe ei am legat o prietenie, bineînțeles că au urmat alți ani de succese și viața a făcut, cel puțin cu Bogdan Șoldănescu, să rămânem prieteni și colegi în continuare de breaslă. A fost un an foarte important pentru noi. Un mare atu a fost antrenorul pe care îl aveam atunci, Gabriel Senciuc, un om care a crezut foarte mult în noi, s-a implicat foarte mult, a muncit enorm de mult și ne-a implementat o mentalitate de învingători. Zi de zi făceam antrenamente serioase, a închegat acest grup din timpului liber să se ocupe de noi. Deci făceam antrenamente în plus, 3-4 zile pe săptămână făceam 2 antrenamente, unul înaintea orelor și unul seara după terminarea orelor și, bineînțeles, a temelor și timpului liber. A contat foarte mult în creșterea noastră și în evoluția noastră ca jucători. Acest om pe care țin să-i mulțumesc a avut un rol foarte important pentru mine și, bineînțeles, pentru ceilalți colegi ai mei. Deci, practic, datorită lui ne aflăm astăzi aici și povestim. Da, cu siguranță. Pe când Florin se pregătea de finalizarea perioadei de juniorat, în anul 2003, campionatul României avea o nouă campioană, Fibrex Nylon Piatra Neamț. O echipă foarte puternică, cu ambiții mari, Fibrex a încercat să-și completeze buturile și cu câteva tinere speranțe. Astfel, aceștia au pus ochii pe 2 tineri jucători de perspectivă de la LPS Suceava, Mihai Rohozneanu și Florin Ciubotariu. Cei 2 au fost colegi de cameră încă din primii ani de juniorat și au rămas cei mai buni prieteni. Astfel, Florin a semnat primul său contract ca profesionist cu campioana antitră de atunci. În clasa a 12 am primit, exact la finalul junioratului, la junior 1, am primit o ofertă de la campioana României, pe atunci era campioana ultimelor 2 ediții, Fibrex Nylon Săvinești. Eram Piatra Neamț, da. Eram măgulit, pentru că nu credeam că echipa campioană va avea ochi pentru mine, eu fiind un junior care abia tindeam să fac pasul către marea performanță. Eram în acea perioadă în lotul național de juniori. Aveam o carte de vizită bună, câteva titluri de campioni, vicecampioni, iar acest lucru ne-a propulsat în elita jucătorilor în acea vreme pe plan național. Cine a insistat ca tu să ajungi la Piatra Neamț? Sau cum s-a realizat transferul? Managerul clubului de la Piatra Neamț a venit la mine acasă, a discutat cu părinții și în același timp cu alt coleg de-al meu. Ne-a propus un contract
cred că pe o perioadă de 4-5 ani, că așa se semnau atunci contractele cu juniorii. Bineînțeles că ne-a convenit, era o ofertă extraordinară, nu numai din punct de vedere financiar, în primul rând pentru că mergeai la echipa campioană. Acolo, cu câțiva ani în urmă, de fapt, practic, acolo erau o parte din idolii mei. Și la un moment dat am ajuns să... O să-i și numești, să știm și noi după cine te-ai ghidat în copilărie. Da. Unul a fost jucătorul cu care am jucat pe același post, Mihai Timofte, pe postul de extremă stângă, Iulian Alexandru, un coordonator de joc, Ieremia Turlianu, pivotul, toți fiind jucători de echipă națională. Și satisfacția a fost mult mai mare atunci când am ajuns să mă schimb cu ei în vestiar și să mă antrenez cot la cot cu ei. Îți mai aduce aminte când ai intrat prima oară în vestiar? Da, veneam dintr-o vacanță de la mare și de fapt a fost o vacanță prelungită, am întârziat cumva la reunirea lotului și erau numai jucători consacrați, campioni și poate sătui unii de handbal. Da. Bineînțeles că am avut emoții, au simțit acest lucru, dar m-au primit așa cum se cuvine. Chiar am fost luat sub aripa lor și mi-a fost foarte ușor să mă acomodez. Care a fost, nu știu, poate ai primit un sfat foarte important de la cineva în anii junioratului, după care te-ai ghidat toată cariera ta sau... În primul rând, cine le primeam de acasă, de la tatăl meu. Dacă vrei să faci sport, trebuie să fii serios, să muncești, să fii perseverent în tot ceea ce faci, pentru că nu prea aveai opțiuni. Ori făceai sport de performanță, ori dacă nu, te axai numai pe școală, dar era puțin probabil să le faci în paralel. La un moment dat neglijai sportul, cu siguranță, având 2 antrenamente pe zi, nu mai aveai timp să... Dar în același timp am îmbinat școala cu sportul. Eram oricum sub supravegherea antrenorului, care era și profesor la liceu cu program sportiv și întotdeauna ne verificau notele și situația noastră școlară. Crezi că e importantă și școala în viața unui sportiv? Absolut. Pentru că știu că nu se pune atât de mult accent pe chestia asta în lumea sportului, cel puțin la noi. Nu știu în ce măsură pun alții, dar la un moment dat există viața și după sport, după handbal. Cât de mai dat să întreb. Atunci, chiar dacă faci sport performanță, totuși trebuie ca orice om care își dorește ceva mai mult să aibă și o continuare de studii. După ce am terminat liceul cu program sportiv, m-am înscris la Universitatea Ștefan cel Mare, la Facultatea de Educație Fizică și Sport. Pentru că știam că la un moment dat voi termina și cu handbalul și va trebui să mă axez pe alt profil, adică cel de profesor sau antrenor. Iar lucrurile astea te ajută. Având studii superioare, poți ajunge antrenor mult mai ușor pentru că ai studiile și practic lucrarea finală în handbal, ceea ce te ajută la școala de antrenor. Ce momente îți amintești din perioada Piatra Neamț? Piatra Neamț. Nu știu, poate ai 2-3 amintiri care merită neapărat spuse într-un... A fost debutul la un meci. Atunci colegul meu de echipă, un jucător mare la acea vreme, Leonard Bibilic, actual antrenor, mi-a zis la încălzire: vezi ce faci, că azi vei fi titular, încălzește bine. Și... Deci ți-a dat vestea debutului? Da, probabil, fiind și capitanul echipei, antrenorul se consulta cu el. Și am făcut atunci un meci foarte bun, am prins curaj și mi-am dat seama că doar dacă te pregătești și joci bine, poți să reziști la o echipă mare. Și
Am învățat mult de la ei. În primul rând, stilul lor de viață, cel extrasportiv. Erau oameni cu familie, cu copii și erau foarte riguroși în tot ceea ce făceau, erau profesioniști, se odihneau, se antrenau foarte bine, aveau grijă, un stil de viață sănătos, erau atenți la tot ceea ce ținea de nutriția lor, și stând pe lângă ei, tot timpul, am să zic așa, furi. Te uiți la unul, la altul, cum se încălzește, cum aleargă, motricitatea, felul cum se mișcă, și mi-a prins foarte, foarte bine acel an. Am reușit atunci să câștig Cupa României alături de ei. Primul trofeu, practic, la seniori. Dar a fost cu un gust amar, exact după ce am câștigat acea cupă, finanțatorul și-a retras resursele de la echipă. Și atunci, cei mai buni jucători, cei cu experiență, au trebuit să plece și am rămas noi cei mai tineri. Clubul putea suporta atunci contractele noastre. Era și Cristian Adomicăi, colegul nostru în acea echipă. El era mai cu experiență atunci. Da, el e mai mare cu 4 ani. Ca mine. Și, sincer, nu într-un fel ne-a prins mai bine, pentru că până atunci era mai mult rezerve. Dar când au plecat ei, am devenit titulari incontestabili, deoarece nici nu mai erau alți jucători decât câțiva. Și atunci am jucat foarte mult, am prins minute multe și automat experiență și cunoștințele deja începeau să fie mult mai complexe, ca să spun așa, deoarece jucam foarte important pe perioada junioratului, cei 2, 3, 4 ani, atunci să mergi la o echipă la care să joci, să poți crește în valoare și să acumulezi cât mai multă experiență. După perioada de la Piatra Neamț, ai stat 2 sau 3 ani? Nu, un an de zile. Un an de zile? Un an de zile, da. Pe care a urmat o perioadă scurtă la Politehnica Iași. Care era tot în prima divizie? Tot în prima divizie și undeva la, cred că, 6 etape, după care m-am transferat cu Cristian Adomicăi la UCM Reșița. În anul 2005, UCM Reșița reușea promovarea pe prima scenă a handbalului, iar în jurul echipei s-a creat o emulație greu de imaginat. Acea echipă avea să-l transfere pe Florin, iar de atunci începea una dintre cele mai glorioase povești ale unei echipe românești în cupele europene. În paralel, Florin a debutat și pentru echipa națională. Era o echipă nou promovată pe prima scenă a handbalului. Nu avea o tradiție mare în spate decât cea de urmă, cu vreo 30, 40, 50 de ani, deci noi nici nu ne născusem pe timpul ăla. A fost, zic așa, am plecat la început cu puțin trag, pentru că eram 4 jucători care veneam din prima ligă și mergeam la o echipă nouă promovată, unde nu cunoșteam pe nimeni. Și acolo am prins un nucleu foarte bun, cu jucători, cu personalitate, cu caracter, iar împreună am reușit un sezon destul de bun. Ne-am clasat în primele 8 echipe. Era totuși o performanță pentru o echipă care avea promovase pe prima scenă. După ce ați ajuns voi la Reșița, cumva echipa a început să crească și s-au format niște nuclee de jucători foarte strânse. Da, dar și finanțarea a fost alta. În sensul că în acel an, după un an, după primul sezon, venise la echipa noastră profesorul Ayhan Omer, un antrenor foarte titrat, cu multe trofee, campionate, și atunci ne-am dat seama că lucrurile încep să se schimbe și conducătorii acelui club doresc performanță. S-au transferat undeva la 5-6 jucători foarte buni, iar
pe nucleul care exista deja, s-a format o echipă puternică. În primul an, sub comanda dumnealui, am reușit să prindem un loc de cupă europeană, după care a urmat o poveste foarte frumoasă. Poate cea mai frumoasă poveste din handbalul masculin românesc din ultimii ani. 3 ani consecutivi, 3 finale europene, 3 trofee. Cu asta se pot lăuda acum membrii acelei formidabile echipe a Reșiței, care avea în centrul atenției un tânăr sucevean, Florin Ciubotariu. Da, am reușit o performanță greu de egalat. Am reușit să câștigăm acea cupă europeană, Cupa Challenge, de 3 ori consecutiv. Deja devenisem o echipă puternică în campionat. Am ieșit la titlu. Da, atunci am ieșit de 2 ori vicecampion național. Ne luptam cu Constanța, care era cea mai bună echipă, cu Steaua, Dinamo, și lucrurile deja s-au schimbat la Reșița. Cum ați ajuns? Hai să ne legăm în primul rând de primul turneu european câștigat, pentru că după primul turneu deja aveați o echipă formată și cu oarecare experiență în cupele europene. Turul nostru a fost că în acel an Steaua București câștigase acea cupă și atunci ne revenea încă un loc de cupă europeană, pe care noi l-am prins prin poziția în clasament. Așa am reușit noi în primul an să intrăm în această cupă. Au fost meciuri pe nuchii de cuțit, deoarece în primele tururi câștigam la diferență de 4 goluri acasă, pierdeam la 4 goluri în deplasare, dar aveam mai multe goluri înscrise. Deci nu a fost o diferență, trebuie să ai și șansă. Făceam egal la noi acasă, făceam și acolo, în deplasare, dar golurile marcate erau mai multe în deplasare, ceea ce e un avantaj cunoscut. Și am jucat atunci cu locul 2, Caustic Volgograd din Rusia, Zagrebie Lubin în semifinale. Era atunci, în anul acela, devenise și campioana Poloniei, după care în final am întâlnit Drammen, o echipă din Norvegia, care avea în componență 2 jucători de la Barcelona, care au venit pe finalul carierei. 2 jucători foarte buni. Șansele clare, sorții erau de partea lor, dar în acea finală, practic, am reușit, în primul meci s-a terminat la egalitate la noi, după care la ei la fel, dar am scris mai multe goluri și așa am luat noi primul trofeu european. În anul următor... Da, hai să ne oprim puțin la finalul ăsta. Spune ce s-a întâmplat în vestiar și ce s-a întâmplat în Reșița după ce ați venit cu cupa acasă. Cum era atmosfera? Da, ce să mai... Când, știți cum, momentele de glorie sau momentele importante nu sunt niciodată anunțate, așa a fost și atunci. Un moment foarte frumos a fost când ne-am întors de la aeroportul de la Timișoara, de la 100 de kilometri de Reșița. Lumea ne aștepta la intrarea în oraș și nu ne-au dat voie să mergem mai departe decât după ce am coborât. Am ieșit toți din autocar, ne-am îmbrățișat, era foarte, foarte multă lume, câteva mii de oameni, după care s-a sărbătorit în centrul orașului câștigarea acelui trofeu. Între timp jucai și la echipa națională. Da, în același timp... Mai amintești, nu știu, debutul tău la echipa națională, cum ai primit vestea convocării? Debutul a fost, pe de-o parte, unul normal, pentru că noi am făcut, aici mă refer la ceilalți colegi de-ai mei, o parte am fost de la început, adică din perioada junioratului, eram la lotul de cadeți, după aia la lotul de juniori și s-a încheiat, să spun așa, perioada junioratului cu participarea, adică cu
prinderea lotului de Senior. nu, de tineret, De tineret. la tineret, după care urmează echipa de seniori. Am avut o generație bună, cu care am participat la un campionat european și unul mondial. La amândouă ne-am clasificat pe locul 6. Pentru noi era o performanță, totuși să fie în lumea bună a handballului și să fie în primele 10 din Europa. Mai mult decât bun. Da, culme după noi. Abia la 10 ani am mai reușit o echipă de tineret să se califice la un turneu mondial. Am avut o generație bună și cred că la jur de 4 jucători a reușit să face pasul și către echipa mare de seniori. Mihai Popescu, care este actualul jucător, unul cei mai buni portari, Valentin Ghionea, Mihai Rohozneanu, Ionut Săulescu, Bogdan Șoldănescu era și el în lotul lărgit atunci, în lotul lărgit undeva 40-50 de jucători, dar o parte din noi am reușit să prindem meciuri amicale, cam așa era intrarea în turnee. Și după care prima mea apariție a fost într-un meci oficial la un turneu de calificare de la Constanța, unde am jucat, dacă mi-aduc bine aminte, cu Bulgaria, Georgia și Letonia, după care urma un baraj la câteva luni de promovare pentru campionatul european. Dacă nu mă înșel, atunci l-am avut contra Suediei, care ne-a eliminat destul de greu, la o diferență mică de scor. Cam așa a fost debutul meu la echipa națională. Le-a adunat foarte multe selecții. Au fost, la un dat și nu mi-am dat seama. Știu că la un moment dat merge sunt jucători mult mai tras, cu selecții multe și cu goluri, dar până la urmă pentru mine totuși e o realizare că am ajuns la echipa națională. Au fost în jur de vreo 60 ceva de selecții. Și... Știu că la un moment dat, eu scrisesem la un moment dat un material și am spus că ai 72 și un coleg de-al meu scrisese un material pe același subiect și numea 64 sau ceva de selecții și știu de selecții, da, și da, e... 100 ceva de goluri, ceva de da. Consider să sunt totul bun. Adică... Bună, da. Sunt nu mulți ajung la... Așa e. Dar asta înseamnă că pentru o perioadă foarte lungă ai fost undeva în echipa națională. Asta încerc să câțiva ani când mergeam regulat la acțiunile lotului național, participam la calificări și eram mândru în acea perioadă că pot să fac acest lucru și s-a făcut și pe baza unui nucleu. Eram la Reșța deja 5 jucători care evoluam și la echipa națională, cu alți jucători de la Constanța, Steaua, erau vreo 3 echipe care practic formau nucleu. Hai să continuăm cu Reșița. Deci am câștigat cu Acerenci. Ai câștigat. Da. Și a început următorul sezon, care bănuiesc că era o presiune foarte mare. Da, chiar foarte mare, deoarece totuși echipa era în construcție. Nivelul nostru încă nu era nivelul maxim pe care îl puteam atinge. O echipă care își propune obiective mari are nevoie de 2-3 ani până se leagă într-adevăr, se consolidează relațiile de joc și se vedea că încă mai este loc la noi și încă mai era de muncă. Dar eram o echipă care concura cu cele mai bune. În România eram în primele 3, ne băteam la titlu și în acel an s-a ales să continue participarea cupelor europene, tot în Challenge Cup. Aici mi-aduc aminte de 2 meciuri foarte importante. Unul a fost cel cu Benfica Lisabona, în semifinale, un meci extrem de greu, un jucător foarte bun, talentați. Benfica și cu oarecare renume în lumea sportului. Este. Și
Am pierdut la ei în primul tur la o diferență de 5 goluri. Acasă trebuia să remontăm acea diferență. Noi am mai făcut-o. Am mai avut situații de genul ăsta și în Cupa României. Am reușit să remontăm. Am avut meciuri când mai eram conduși la pauză, la diferență de 5-6 goluri. Și practic acele meciuri au fost un antrenament pentru cel mai important moment, care a fost în semifinală. Am reușit să câștigăm la 6 goluri, un meci cu o tensiune maximă, cu o sală plină, cu o atmosferă incredibilă, un atu foarte, foarte mare la Rești, erau suporteri. Crea o presiune foarte mare și nouă ne dădea acel impuls, adrenalina de care aveam nevoie, ne încurajau foarte mult și practic evoluam la capacitate maximă de fiecare dată. Ne-am calificat încă o dată în finala Challenge Cup și am jucat atunci cu campioana Austriei Alfa Hart, pe care am învins-o în retur la o diferență de 7-8 goluri și a fost o finală, să zic așa, mai ușoară față de precedentă. Afară, nu ne așteptam să fie o cerere atât de mare de bilete. Sala fiind în centrul orașului, s-a pus un panou foarte mare și noi am aflat după meci că au fost 8.000 de oameni și s-au uitat la acel meci. Da, în centrul orașului și poziționarea era foarte bună, aici sala polivalentă și imediat un parc foarte mare. Și atunci le-a fost ușor să amenajeze. După meci, a trebuit să ieșim afară, să prezentăm, ne bucurăm alături de suporteri. Am făcut un tur de onoare prin oraș. Au fost niște momente deosebite care mi le aduc aminte cu drag. Și în acel campionat, dacă nu mă înșel, cred că am ieșit pe locul 2. Am ieșit vicecampioni. Nu am reușit să-i deturnăm pe cei de la Constanța. Formau un club puternic, erau mai bine organizați. A fost mult timp atunci. Da, dar a fost 10 ani când a dominat clar handbalul. Și nu reușeam să-i învingem. După care, în al 3-lea sezon, la fel fiind câștigători, am zis că putem atinge o performanță rară, să câștigi un trofeu de 3 ori consecutiv și, cum se spune, îl păstrezi, practic, așa e în sport. Deja pentru noi nu mai era aceeași, cum să spun, emulație, deoarece erați deja obișnuiți cu... Eram puțin obișnuiți și nu... Dar atunci când se apropiau meciurile deja concentrarea începea să fie pe măsură. Și cred că acum totuși era și un pic de presiune pe voi. Era un pic pentru că ne doream să o câștigăm, să atingem acea performanță. În acel an și Suceava avea o echipă competitivă creată pe un nucleu din jucători autohtoni, în mare parte, câțiva jucători buni din țară. Au reușit să se califice și în finală. Noi nu ne așteptam că în acel an sorții ne vor duce să jucăm cu o echipă din țară. A fost o finală interesantă. În campionat, în meciurile directe, noi am câștigat împotriva celor de la Suceava, iar acest lucru, într-un fel, ne-a relansat. Nu am abordat cum a trebuit acea finală, acel tur și acest lucru ne-a costat. Am pierdut acasă la o diferență de 3 goluri. N-am reușit, la un moment dat aveau 5 goluri, lucrurile se cam... nu ne erau deloc favorabile. Pe final de meci am reușit să mai echilibrăm puțin lucrurile, după care urma returul în compania celor de la Suceava. Pentru ei era o sărbătoare, ajunsese într-o finală de cupă europeană, erau foarte motivați și își doreau enorm de mult acest trofeu.
sală plină, o atmosferă extraordinară, dar atunci s-a văzut caracterul jucătorilor, ambiția și personalitatea, pentru că trebuia să remontăm o diferență de goluri, dar în deplasare, ce mult mai dificil. Am făcut un meci foarte, foarte bun. Toți colegii, de fapt, au făcut un meci mare. Am jucat așa cum ar trebui să joace o echipă într-o finală. Am dăruit exemplar și la un moment dat am avut o diferență de 10 goluri. Nu le-am dat nicio șansă. Acea finală am câștigat-o la 5 goluri, deci am remontat acea diferență și nici nu s-a pus problema câștigătoare. Și așa am ajuns la acea performanță de a câștiga de 3 ori consecutiv. E cea mai mare performanță din istoria Reșiței. Pentru un oraș mic e ceva enorm. Dar contribuția a fost a tuturor și a oamenilor din oraș, pentru că au susținut acest fenomen, au fost alături de noi. Jucam cu o sală plină, meci de meci în campionat și în cupe europene, iar acest lucru ne-a stimulat foarte mult. Altfel era nivelul de pregătire, în echipă eram serioși, munceam foarte mult și acest lucru ne-a făcut să reușim ca echipă. A fost probabil cea mai frumoasă perioadă din cariera lui Florin, iar punctul pe I a fost pus de victoria în fața Constanței din finala Cupei României, care era, în acel moment, de departe cea mai bună echipă din campionatul românesc. În anii de glorie ai Reșiței, aceștia au reușit să se claseze pe locul 2 în campionat, mereu în spatele celor de la Constanța. Pe a treia finală ai mai rămas la Reșița? Da, am mai rămas încă un an de zile. Aveam acel nucleu și nu se merita să... Deși oferte mai existau, dar nu am dat curs pentru că chiar mi-am dorit să rămân la acea echipă. Eram atașat de ea sufletește pentru că au fost niște momente extraordinare și chiar nu doream să plec în eventualitatea unui transfer. După care a urmat un an în care din nou am ieșit vicecampioni și am jucat finala Cupei României cu Constanța, pe care n-am învins-o niciodată în acești ani. Meciurile se terminau la egalitate sau foarte multe ori învingeau ei. Iar acea finală o ținem minte deoarece s-a ajuns la lovituri de la 7 metri după 4 reprize de prelungiri de 5 minute. Și a fost prima oară când i-am învins pe cei de la Constanța și la fel a fost un moment euforic care mi-am dorit foarte, foarte mult să învingem și noi măcar o dată și, bineînțeles, să le luăm trofeul. Deci era oarecare rivalitate în momentul? Era mare de tot. Nicăieri nu-i ca acasă, zice o celebră vorbă. După ce a simțit gustul gloriei la Reșița, Florin a decis să vină acasă, la Suceava, în 2010, unde a reușit o clasare pe poziția a 3-a. Da, după care m-am întors la Suceava, mi-am dorit acest lucru. Practic, acasă pentru tine. Acasă, da, unde mă formasem ca sportiv și am evoluat timp de un an de zile, un sezon. La fel, am reușit o performanță, de fapt cea mai bună din istoria acestui club. Am reușit să luăm medalia de bronz, locul 3 atunci și, bineînțeles, o clasare de cupă europeană. Avea să rămână doar un an în Bucovina, plecând mai apoi înapoi la Reșița, echipă ce devenise între timp CS Karaș-Severin. După acel an am ales din nou să mă întorc la Reșița, la Suceava fiind probleme financiare și propunerea lor nu a fost pe măsura jocului nostru. Pentru că noi reușisem o performanță și lucrurile trebuia să stea altfel. Și am plecat la timp pentru că un an de zile lucrurile la Suceava s-au stricat din punct de vedere financiar.
echipa resimțându-se și automat a picat în Liga a doua. Da? Eu plecasem totuși cu un an înainte de a se întâmpla acest lucru. Și te-ai întors la Și m-am întors la care și timp devenise CS Caraș-Severin. Acum nu mai era echipa UCM a uzinei, era echipa județului Caraș-Severin. În mare parte formată tot din acei jucători. N-am mai reușit să evoluăm la același nivel. Nu mai eram acel lot puternic, numeric, jucători la fel de buni. Eram doar o parte din cei care am reușit să câștigăm acele cupe, dar am reușit o clasare în primele 4. Ceea ce era bine pentru o echipă care încă vrea să se mențină la un nivel bun. Deci încă era o echipă importantă. Era o echipă importantă, sigur.